A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. Din rude mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la păreți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Seamnă cu Emilie. Din umbra falnicilor bolți ia pasul și îl îndreaptă, lângă fereastră, unde în colț nu ceapărul așteaptă. Privea în zare, cum pe mări resare și străluce, pe mișcătoarele cătări, cu răbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința-i gata. El ar privind de săptămâni, e ca de dragă fată. Cum ea pe coate își răzima, visând ale ei temple, cu dorul lui și inima și sufletul se umple. Și cât de viu se aprinde el, în orice care sară, spre umbra negrului castel, când ea să-i apară. Și pas cu pas, pe urma ei, alunecă în odaie, țesând cu urechile scântei o mreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept, copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept și închide geana dulce. Și din oglindă luminiși, pe trupul îi se răvarsă, pe ochii mari metând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea, el privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis, de suflet să se prindă. Iar ea, vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină, o, dulce al nopții mele, domn, de ce nu vii tu? Vină! Cobor în jos, luceafă blând, alunecând pe o rază, petrune în casă și în gând, și viața-mi luminează. El ascultă tremurător, se aprindea mai tare, și s-aruncă fulgerător, se cufundă în mare, și apa, unde au fost căzut, în cercuri se rotește, și din adânc necunoscut, un mândru tenăr crește. Ușor el trece, ca pe prag, pe marginea ferestrii, și ține în mână în toiag, încununat cu trestii. Părea un tener voievod cu perde aur moale, venet giulgiu se încheie nod pe umerele goale, iar umbra feței străvezii e albă ca de ceară, un mort frumos cu ochii vii ce scânteie în afară. Din sfera mei veni cu greu ca să-ți urmez chemarea, iar cerul este tatăl meu și mumă mea e marea. Ca în cămara ta să vin, să te privesc îndeaproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. O, vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul tău de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo-n palate de margean, te-oi duce veacuri multe și toată lumea în ocean de tine s-o asculte. O, ești frumos, numai în vis un înger se arată, dar pe calea cine ai deschis, noi merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort și ocul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei și iarăși noapte vine. Luceafărul deasupra ei cu razele senine. Ea trebuie de el în somn, aminte să-și aducă. Și dor de-al valurilor domn, de inimă o apucă. Cobor în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând, și lumea luminează. Cum el din cer o auzi, se întinse cu durere, iar cerul începe a roti în locul unde piere. În aer rumene văpăi se întind pe lumea întreagă, și din haosului văi un mândru chip se-ncheagă. Pe vițele-i negre de păr coroane iar de pare, venea plutind în adevăr, scăldat în foc de soare. Din negru giulgi se desfășor, marmorele brață, el vine trist și gânditor și palid e la față. Dar ochii mari și minunați lucesc ca două chimeric, ca două patini fără săț și pline de întuneric. Din sfera mea a venit cu greu ca să te ascult și acum, și soarele e tatăl meu, iar noaptea mi-este muma. O, vin,
odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O, vin în perul tău bălai și anin cu nun de stele, pe ale mer ceruri să răsai, mai mândră decât ele. O, ești frumos, numai în vis un domn se arată, dar pe calea ce ai deschis, noi merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor, a pieptul mi mi-e coarde, și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au nu înțelegi tu oare? Cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe. Deși vorbești pe înțeles, nu pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezăment să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ. Fii muritor ca mine! Tu-mi ceri chiar nemurirea mea. În schimb, pe o sărutare, dar voi să știi asemenea că te iubesc de tare. Nu mă voi naște din păcat, primind o altă lege. Cu vecnicia sunt legat și voi să mă deslege. Și se tot duce, s-a tot dus, de dragul unei copile. S-a rupt din lucrul lui de-a pus, perind mai multe zile. Vremea asta, Cătălin, ce umple cupelele cu vin mesenilor la mas. Un paș ce poartă, pas cu pas, apărete-s-i rochi, băia din flori și de pui pas, dar îndrăzneți cu ochii. Cu obrăjoi ca doi bujori, de rumen bate-i vina, se furișează pânitori, privind la Cătălina. Dar ce frumoasă se făcă, și mândră ars-o focul. Ei, Cătălina, cui a fost? Ca să-ți încerci noroc. Și întreacă tot cuprinse lin într-un ungher de grabă. Dar ce vrei, măr Cătălin? Ia las, cată-ți de treabă. Ce voi, aș vrea să nu mai stai pe gândul totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o gură, numai una. Dar nici nu știu măcar ce-mi cer. Dă-mi pace, fugi departe, o, lucefer din cer. M-a prins un dor de moarte. Dacă nu știți, aș arete din bob în bob amorul și numai nu te mânia, ci stai cu vinișorul. Un vânătorul întinde în crâng la păsările lațul, când ți-o întinde brațul stâng să mă cuprinzi cu brațul. Și ochii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie, de te înalți de subțiori, te înalță din călcâie. Când fața mea se aplăcă în jos, în sus rămâi cu fața, să ne privim nesățios și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, cu iarăși mă sărută. Ea l-ascultă pe copilaș, minită și distras, și ușurșunios și drăgălaș. Mai nu vrea, mai se lasă și îi zice încet, încă de mic te cunoșteam pe tine și gura la de nimic. Te-ai potrivit cu mine. Dar un luceafăr răsărit și lumea uitării dă orizont nemărginit singurătății mării. Și tainic genele le plec, căci mi le umple plânsul. În ale apei valuri trec, plătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus, durerea să-mi alunge, dar se înalță tot mai sus, ca să nu-l pot ajunge. Pătrund de trist cu raze reci, de lumea cel desparte, în veci el voi iubi și în veci va rămâne departe. De aceea zilele-mi sunt pustii ca niște stepe, dar nopțile sunt de un farmec sfânt ce nu-l pot pricepe. Oh, tu ești copilă, asta e, ai și om fugi în lume, doar nu s-or pierde urmele și nu ne-or ști de nume. Căci amândoi vom fi cuminți, vom fi voioși și teferi, vei pierde dorul de părinți și visul de luceferi. Porni luceferul, creșteau în cer al lui aripi și căii de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra-i cer de stele, părea un fulger de întrerupt, rătăcitor prin ele. Și din al haosului văi, jur împrejur de sine, vede ca în ziua cea din tâi cum izvoreau lumine.
cum izvorând, el înconjor, ca niște mări, în notul, în zboară, gând purtat de dor, până pierde totul, totul. Căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște, și vremea încearcă în zadar din golurea se naște. Nu-i nimic și totuși e o sete care-l soarbe, e un adânc asemeni uitării celei oarbe. De greul negrei vrednicii, părinte mă desleagă, și lăudat pe veci să fii, pe-a lumii scară întreagă. O, cerem, Doamne, orice preț, dă-mi dare o altă soarte, căci tu izvor ești de vieți și dătător de moarte. Reame al nemuririi nim și focul din privire, și pentru toate dă-mi în schimb o dâră de iubire. Din haos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în haos, și din repaus m-am născut și mi-e sete de repaus. Și astfel luceafărul cu tremuri spuse, ca astfel periul să-l asculte. Și nu știi de ce a avut, că atunci se știr neavând și sufletul-i grăind. Hiperion, ce de genuni, răsari cu o întreagă lume, nu cere semeni și minuni, care au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți, tu a ei să te asemeni, dar piară oameni cu toți, s-ar naște iarăși oameni. Ei doar au stele de noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sinul vecnicinului ieri trăiește azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer, s-ar prinde iar soare. Pe rând, pe veci are sări, în urmă moartea-l paște, căci toți ce se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi! Oriunde ai apune, tu ești din forma aceea din tâi, ești vecnicină, minune, și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te de te-ndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. În locul lui menit din cer, Hiperion se-ntoarse și ca în ziua aceea de ieri, lumina și-o revarsă. Căci este seară, l-a sfințit și noaptea o să înceapă, sare lunea liniștit și tremurând din apă și umple cu al ei scântei cărările din crânguri. Sub șirul lung de mândrii tăi ședeau doi tineri singuri. O, lasă-mi capul meu pe un sân, iubit-o să se culce, sub raza ochiului senin și negrăi de dulce. Cu farmecul luminii reci, gândirile străbate, revarsă liniște de veci pe noaptea mea de pământeni. Și deasupra mea rămâi durerea mea de-o curmă, căci ești iubirea mea din tâi și vesul meu din urmă. Hiperion vedea de sus, primirea lor față, avea un braț pe gâtia pus și ea l-a prins în brață. Miroase florile argintii și cad o dulce ploaie pe creștele a doi copii cu plete lungi bălaie. Ea, îmbetată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și cetișor, dorind ce le crede, cobor în jos luceafărul, alunecând o rază, pătrund în codru și în gând și lumina luminează, norocul față. El tremură ca în alte dăți, în codri și pe nealuri, plăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca-n trecut, în mări din tot în altul. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă oi fi eu sau altul? Trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece, și eu, lumea mea, mă simt nemuritor și rece. 15.01.2023, la 173 de ani la nașterea poetului Nepereche Mihai Eminescu. Mihail Eminescu. Ziua culturii românești, ziua culturii nației române. Doamne ajută, la mulți și fericiți ani!